Graiurile mele, ascultă-le, Doamne, înțelege strigarea mea, ia aminte la glasul rugăciunii mele, împăratul meu și Dumnezeul meu, căci către tine mă voi ruga, Doamne. Dimineața vei auzi glasul meu, dimineața voi sta înaintea ta și mă vei vedea, că tu ești Dumnezeu care nu vei ești fără de legea, nici nu va locui lângă tine cel ce viclenește. Nu vor sta călcătorii de lege în preajma ochilor tăi. Urâte-ai pe toți cei ce lucrează fără de legea, pierde vei pe toți cei ce gresc minciuna, pe ucigaș și pe viclean îl urăște Domnul. Iar eu, într-o mulțimea milei tale, voi intra în casa ta. Închina-mă voi spre sfânt lăcașul tău, într-o frica ta. Doamne, povățuiește-mă într-o dreptatea ta, din pricina dușmanilor mei, îndreptează înaintea mea calea ta. Că nu este în gura lor adevăr, inima lor este deșartă, groapă deschise grumazul lor, cu limbile lor viclănesc. Judecă-i pe ei, Dumnezeule, să cadă din sfaturile lor, după mulțimea nelegiuirilor lor, alungă-i pe ei, că te-au amărât, Doamne. Să se veselească toți cei ce nădăjduiesc întru tine, în veac se vor bucura și le vei fi lor sălaș, și se vor lăuda cu tine toți cei ce iubesc numele tău, că tu vei binecuvânta pe cel drept. Doamne, cu arma bunei voiri ne-ai încununat pe noi.